Bună ziua, mă numesc Filip Ruxandra Ioana. Sunt în clasa 4 de la școala Spectrum din Ploiești. Iar acesta este proiectul meu, purificarea apei murdare. Să zicem că sunteți într-o excursie, unde singura sursă a dumneavoastră de apă este râul sau băltoacele, care acestea conțin noroi și praf. În acest proiect vă voi prezenta cum puteți să purificați apa, care nu va aduce nicio daună a sănătății. Avem nevoie de o sticlă de 1,50 litri sau o sticlă mai micuță. Avem nevoie de pietre, cărbune, care acesta îl putem găsi de la focul de tabără, iarbă și niște nisip. O să tăiem această sticlă, nu chiar până la jumătate, ci partea de sus să fie mai mică. Și cam așa trebuie să arate. Okay. Mai întâi o să punem pânza ca un fel de perete care va acoperi sticla și partea de jos. După aceea în acest dezinfectăm dopul și facem o mică găurică în ea. Okay. După aceea îl înghivintăm și punem pânza. După aceea o să punem nisipul. Acesta trebuie să fie într-o cantitate destul de mare, pentru că apa murdară să nu poate să iasă sau să intre. Ok. Apoi o să punem cărbunele. Tot acesta trebuie să fie în bucățele cât mai mici posibile. Iar acesta trebuie să fie împărțit în mod egal pentru a face un fel de plasă care să acopere nisipul. Okay. Acum o să punem iarba. Acest proces iarba este foarte important. Aceasta trebuie să o împingem și să facem ca un fel de păturică. Este important să fie multă iarbă. Okay. Acum o să punem pietricele. Și acestea o să le punem într-o cantitate destul de mare. Aceasta va trebui să acopere la rândul lui o păturică de o iarbă. Acum, după ce am pus acestea, o să împingem ușor partea de sus în partea de jos. Ceva de genul așa. Nu împingem de tot, pentru că în partea aceasta va trebui să se scurgă apa. Iar acum o să punem apa murdară. O să vedem că încet apa murdară o să picure în apă curată. Mulțumesc că m-ați ascultat, acesta este proiectul meu. La revedere!